am decis ca tema noastră să fie una puțin mai specială, mai neobișnuită, pentru că cu toții suntem obosiți de chatbot-uri. Am căutat chiar înainte de eveniment, mai toate băncile au implementat un serviciu de chatbot, mai toate serviciile de telefonie au implementat un chatbot și, ca observație personală, după părerea mea, instituțiile financiare sunt classy, au un aer de seriozitate care, după părerea mea, nu ar trebui ignorat, iar clienții, să fim sinceri, sunt cel mai valoros activ pe care băncile l-au. Deci, o relație între client și bancă trebuie întreținută corespunzător. Soluția noastră nu este un AI sesizabil și comun. Acesta a fost în accepțiunea noastră unul discret, targetat, custom și holistic. Aici sunt câteva aspecte pe care vreau să le punctez, dar voi menționa doar câteva dintre ele. Am ținut cont de noile reglementări care au apărut la nivel european. Vorbim despre AI Act. AI este un hot topic și este foarte adoptat. Este eficient pentru unele task-uri, dar nu putem garanta universalitatea acestuia și, evident, există o problemă foarte mare pentru noi, ființe raționale, aceasta fiind lipsa trasabilității. Și de punctat este că pe partea de utilizator apar următoarele aspecte. Emoțiile. Unii oameni sunt sceptici, alții simt lipsa controlului și, câteodată, împingerea AI-ului în față devine enervantă, opositoare și nejustificată. Și aș vrea acum să începem prezentarea practică a aplicației noastre, pentru că așa considerăm noi că este mai potrivit. Aplicația noastră este una care să faciliteze în mod continuu interacțiunea dintre bancă și client, dintre bancă și client, prin realizarea de conținut custom. Bun. Puteți vedea pagina pe care s-a conectat Ion, care este un domn în vârstă de 45 de ani. Vedem că este angajat, avem acces la alte date personale de ale sale, chiar și obiectivele sale financiare. Dacă mergem mai jos, putem obține niște recomandări. Recomandările constă într-un set de produse financiare. Acum, Ion poate când intră pe site, vrea să-i fie recomandate primele, acele produse care se pretează cel mai bine pe profilul său. Putem vedea un plan de investiții. De asemenea, o componentă de personalizare mai poate fi descrierea produsului care să fie făcută în termeni pe care să înțeleagă Ion. Ion poate că nu are un nivel de studii avansat și atunci nivelul sau limbajul folosit poate este mai bine să fie unul accesibil. De asemenea, o componentă interactivă sub care putem masca inteligența artificială sunt acești termeni pe care să explicăm, pe care îi putem selecta, termeni financiari, iar apoi, într-un sidebar, putem selecta dacă vrem să ne fie explicat respectivul termen și din cauza interogării, pentru că are un delay destul de mare, nu putem vedea acum. Dar ideea e că va fi o explicație în termenii pe care se înțeleagă. Mergând mai departe, ajungem în pagina operatorului, pentru că noi am luat în calcul cum să facem experiența utilizatorului, clientului, persoană fizică mai personalizată, dar și cum să venim în ajutorul băncii. Dacă mergem mai jos, vedem că operatorul financiar poate selecta clientul pe baza adresei de e-mail, iar apoi îi sunt aduse din baza de date niște date personale și dacă mergem mai jos,
vom vedea că se păstrează indexarea produselor financiare care i-au fost recomandate clientului și acestea sunt însoțite de niște recomandări despre cum să abordeze operatorul, clientul, în raport cu profilul său. Observăm feature-uri importante reprezentat? Da, observăm că avem niște butoane prin care putem selecta componentele. Dacă mergem mai jos, observăm că putem genera un plan financiar personalizat, un plan de economii, pe care, folosind instrumentele respective financiare, utilizatorul să aleagă dacă să îl urmărească sau nu și îl poate primi pe e-mail. La fel, în această arhitectură multi-agent, conținutul acelui e-mail căruia este atașat planul respectiv va fi de asemenea personalizat, pentru că cu toții primim și mai ales vedem la atâtea alte bănci în care mail-urile sunt după un anumit template și sunt toate... Bun, alte feature-uri importante? Da. Un feature că este peste timp? Mulțumesc. Deci, un feature care l-am considerat important este trasabilitatea sistemelor AI. Site-ul nostru are în spate o bază de date care informații care au scopul de a cataloga clienții, de a prezice dacă acestea vor renunța sau nu la serviciile bancare. Și ideea mea a fost să renunțăm în totalitate la modelele din învățarea automată și să adoptăm un model numit Bayesian Networks, care are un output interpretabil pentru un LLM, care ulterior îmi poate sugera cum să abordez clientul pentru a remedia anumite aspecte în ideea de a îmbunătăți relația cu el. Bun, mulțumim frumos. Eu îi sugerez lui Mircea să se alăture și el pentru vostru și între timp să vedem dacă avem întrebări de la juriu. Bun, deci practic înțeleg că sunt două dimensiuni. E o dimensiune care încearcă să dea un fel de suport pentru interacțiunea cu clientul și o dimensiune care încearcă să prezică cel, corect? Sau cum ați văzut-o? Acesta este doar un use case. Noi nu am gândit-o așa. Adică acest lucru ar putea fi înlocuit de orice altceva care este fundamentat din punct de vedere științific. Modelul care a analizat acele informații prezintă într-o manieră care poate fi înțeleasă în limbaj uman, are coerență. Când vorbim despre multe calcule din alți algoritmi din machine learning, nu avem posibilitatea de a interpreta. Acesta a fost obiectivul, de a acopla acest pipeline de obținere de informații și prezentare. Practic au încercat să trateze ambele situații în aceeași problemă, pentru că îmbunătățirea și personalizarea relației directe cu clientul automat scade și cerul. Cam asta e ideea. Atât? Bun. Ok, atunci dați-mi microfonul lui Mircea să ne spună puțin cum s-au descurcat pe timpul evenimentului, ce a plăcut, ce ați putut face diferit și până atunci o să anunț și ultima echipă care intră în finală și care va prezenta soluția lor numită Smart Branch, este echipa Soulforce. Bun, spune-mi ce da. Mie mi se pare că echipa a lucrat foarte bine. Mi-a plăcut foarte mult partea de colaborare între ei, de practic divide impera pe problema propusă. Au început cu niște idei poate puțin prea mărețe și de-a lungul hackathonului s-au, ca să zic așa, lovit de realitate, din lipsa datelor pe care nu, din cauza care nu au putut antrena modelele cum ar fi dorit, din lipsa timpului pentru a antrena sau a fine-tuna un model. Și a trebuit în timp să devină mai grounded în realitate cu așteptările a ceea ce pot face ei într-adevăr, mai ales în timpul alocat. Dar, pe total, ca și colaborare, ca și ce au lucrat și ceea ce au reușit să facă, mie mi se pare că au lucrat excepțional.